Salutare! Bine ați revenit pe canal! Astăzi voi vorbi despre un subiect super important pentru noi, toți studenții. Cum să-ți stăpânești emoțiile înainte de o prezentare. Acum, să fim sinceri, e absolut normal să te simți emoționat sau neliniștit înainte să vorbești în fața unei mulțimi. Chiar și cei mai experimentați vorbitori au emoții din când în când. Deci, iată cum stau lucrurile. În primul rând, exersează respirația profundă. Când inspiri adânc, îi semnalezi creierului tău că totul e în regulă, încetinind ritmul inimii. Apoi vizualizează succesul. Înainte să te prezinți, închide ochii și imaginează-ți că faci o prezentare excelentă. Vezi publicul dând din cap în semn de aprobare. Simte cum radiezi de încredere. De asemenea, cunoașteți materialul pe de rost. Cu cât ești mai familiarizat cu subiectul tău, cu atât mai puțin loc e pentru emoții să se strecoare. Asigură-te că ai repetat suficient, astfel încât cuvintele tale să curgă natural. Și nu uita, puțină adrenalină poate fi de fapt prietena ta. Îți ascute concentrarea și îți dă un plus de energie. Dar dacă te simți copleșit, încearcă tehnici de ancorare, cum ar fi să te concentrezi pe senzațiile din picioarele tale sau pe textura pupitrului. În cele din urmă, conectează-te cu publicul tău. Începe cu un zâmbet, stabilește contact vizual și interacționează cu ei. Cu cât îi vezi mai mult ca pe niște fețe prietenoase, mai degrabă decât critici, cu atât te vei simți mai confortabil. Gata, poți face asta. Nu uita, fiecare prezentare este o șansă de a crește și de a învăța. Așa că respiră adânc, zâmbește și pășește în lumina reflectoarelor cu încredere. Mulțumesc pentru vizionare și dacă ți-a fost de ajutor, nu uita să dai like și să te abonezi pentru mai multe sfaturi. Ne vedem data viitoare!